Bună! Bine ai venit la acest nou video. Dacă suferi de bruxism, dacă scrâșnești dinții în timpul nopții, această hipnoză te va ajuta să elimini acest obicei din viața ta. Dacă cunoști pe cineva care are aceeași problemă, te rog să-i trimiți acest video, pentru că este un obicei foarte molest, care îți face somnul foarte dificil și te trezești dimineața cu o durere de cap și de dinți, pe lângă faptul că îți mănâncă dinții. Știi toate efectele negative acestui obicei. Așa că te rog să te relaxezi, pentru că în această noapte vom elimina acest obicei din viața ta. În primul rând vom face un exercițiu care face ca maxilarul să se relaxeze. Exact ca în imagine, te rog să-ți pui mâinile, podul palmei, sub maxilar și cu ele să faci forță în sus, ca și când ai vrea să închizi gura, dar cu maxilarul împingi în jos. Să văd dacă mai înțeles. Pui mâinile pe maxilar, pe mandibulă, podul palmelor și împingi cu podul palmelor în sus. În timp ce cu maxilarul, cu mandibula, faci forță în jos ca să deschizi gura. Și vom menține această poziție în care cu mâinile împingem în sus și cu maxilarul în jos, timp de 20 de secunde. Începem acum. Poziționează bine mâinile pentru ca presiunea să fie egală atât în stânga cât în dreapta și cu maxilarul împingi în jos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, inspiri normal pe nas, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Acum dai drumul mâinilor și simți cum maxilarul se relaxează și gura vrea să se deschidă. Așa. Acum, această senzație de relaxare în care gura vrea să se deschidă, o să o ai pe tot timpul acestei hipnoze și în fiecare noapte de acum înainte când mergi la culcare. Noapte sau zi, de fiecare dată când mergi la culcare. Această senzație de relaxare în maxilar, de deschidere a gurii și de suavitate în această parte a feței. Acum întinde-te în pat, închide ochii dacă încă nu ai făcut acest lucru și vom începe această sesiune de hipnoză. Relaxează picioarele, relaxează degetele la picioare, talpa picioarelor, călcâiele, gleznele, genunchii, toți mușchii picioarelor, relaxează șoldurile, fesele, abdomenul, pieptul, umerii, brațele, coatele, relaxează mâinile, degetele și cu cât relaxezi fiecare parte a corpului, maxilarul tău, mandibula, dublează relaxarea ei. Relaxează fruntea, ochii, sprâncenele, spațiul între sprâncenele, pleoapele, obrajii, limba, dinții. Maxilarul își dublează relaxarea și simți cum atârnă foarte relaxat, gâtul
relaxează ceafa, relaxează pielea capului, relaxează mintea. Mintea se relaxează și mai mult. Simte această senzație de relaxare, în special în zona maxilarului, care este din ce în ce mai relaxat, din ce în ce mai liber. Așa. Acum, inspiră adânc, menține aerul și respiră lent pe gură și simți cum această exhalare îți relaxează și mai mult mandibula, dinții, maxilarul, încheietura maxilarului. Inspiră adânc din nou, menține aerul, expiră și relaxează fruntea, ochii, mușchii din jurul ochilor, tâmplele, capul, gâtul, ceafa. Inspiră adânc din nou și expiră, relaxează brațele, mâinile, degetele, picioarele. Inspiră adânc din nou și expir și relaxezi abdomenul, organele interne, stomacul, pieptul. Dă drumul acestor tensiuni, dă drumul controlului, lasă mintea să se deschidă, să se relaxeze, eliberează orice fel de control, te simți din ce în ce mai bine și te lași dusă de vocea mea. Acum inspiră adânc din nou și menține aerul până număr la 5, 4, 3, 2, 1. Expiră lent pe nas, pe gură și simți gura din ce în ce mai relaxată, maxilarul din ce în ce mai liber. Inspiră adânc din nou, menține aerul, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră și se relaxează gâtul, ceafa, umerii, pieptul, stomacul și abdomenul mai relaxat. Inspiră adânc din nou, menține aerul, 5, 4, 3, 2, 1. Expiră lent, relaxezi picioarele, degetele la picioare. Inspiră adânc din nou, menține aerul, 5, 4, 3, 2, 1. Expir și relaxezi mintea. Mintea se relaxează și mai mult. Mintea se relaxează și mai mult și odată cu mintea se relaxează orice tensiune, în special tensiunea din zona maxilarului, a mandibulei. Așa. Te simți foarte bine. Cu cât te simți mai bine, cu atât te relaxezi mai mult. Și cu cât te relaxezi mai mult, atât te simți mai bine și simți această relaxare, în special în maxilar. Liberează tensiunea, eliberează și relaxează mai mult maxilarul, mai mult dinții, mai mult încheietura maxilarului, mandibula. Foarte bine. Acum du-ți atenția la piciorul drept. Toată atenția ta la piciorul drept și simți cum piciorul drept este din ce în ce mai apăsător, din ce în ce mai greoi. Simți greutatea lui asupra patului. Simți cum piciorul drept este din ce în ce mai greoi și simți cum piciorul drept te trage în jos.
te duce, te scufundă în pat. Piciorul drept e foarte apăsător și face să cobori în pat, te scufunzi în pat, te trage în jos. De înșold până în vârful degetelor, piciorul drept este foarte apăsător, foarte greoi. Acum du-ți atenție la piciorul stâng și simți cum piciorul stâng este din ce în ce mai greoi, din ce în ce mai apăsător. Din șold până în vârful degetelor, piciorul stâng este din ce în ce mai apăsător. Simți greutatea lui asupra patului, asupra suprafeței unde ești așezată și simți cum se relaxează și mai mult. Simți cum se face din ce în ce mai greu, își dublează greutatea și te trage în jos. Ambele picioare sunt foarte greoaie și te tragi în jos. Cobori din ce în ce mai profund în relaxare, din ce în ce mai profund în subconștient, din ce în ce mai profund în această stare de bine. Cu cât îți relaxezi corpul mai mult, cu atât mandibula, maxilarul se relaxează și mai mult. Își dublează relaxarea cu fiecare mușchi pe care îl relaxezi. Starea ta de bine crește cu fiecare mușchi pe care îl relaxezi și cobori mai profund în subconștient, mai profund în relaxare. Acum centrează-ți atenția asupra abdomenului și eliberează-l. Dă drumul tensiunilor, dă drumul încordării, eliberează stomacul. Stomacul se eliberează și se relaxează și mai mult. Toate organele interne și te simți din ce în ce mai bine. Stomacul tău este foarte relaxat. Abdomenul este foarte relaxat. Te simți din ce în ce mai bine. Această senzație agradabilă îți place și vrei să continui, vrei să cobori în relaxare și să relaxezi tot corpul. Acum centrează-ți atenția asupra pieptului și simți cum se relaxează umerii, se relaxează mușchii pieptului, se relaxează coastele și mușchii intercostali, se relaxează plămânii și toate organele interne. Mușchii spatelui se relaxează, coloana vertebrală se relaxează din ceafă până la zona del coccyx. Tot spatele, mușchii spatelui și coloana vertebrală sunt perfect relaxate. Simți greutatea corpului asupra spatelui. Simți cum greutatea ta se dublează și simți cum cobori mai profund în relaxare. Te scufunzi în pat, cobori mai profund în subconștient, mai profund și mai relaxat, mai relaxată. Acum centrează atenția asupra brațului drept și simți cum brațul drept este din ce în ce mai relaxat. Din umăr până în vârful degetelor, brațul drept își dublează relaxarea și greutatea. Brațul drept este din ce în ce mai greoi, din ce în ce mai greu. Simți cum această greutate te trage în jos. Brațul drept se scufundă în pat și te trage în jos. Mergi din ce în ce mai în jos, într-un loc indefinit, în jos, mai profund, în relaxare, mai profund în subconștient. Cobor din ce în ce mai profund în subconștient. Acum centrează-ți atenția asupra brațului stâng și simți cum brațul stâng este din ce în ce mai greu, din ce în ce mai apăsător. Simți greutatea brațului asupra patului. Simți cum te trage în jos. Ambele brațe te trag în jos și te adâncești mai profund în pat, mai profund în relaxare, mai profund în subconștient. Cobori spre un loc indefinit, în jos, mai profund în jos, mai profund în subconștient. Te simți în siguranță, simți o stare de bine care invade tot corpul tău, te simți foarte bine,
O senzație agradabilă de pace și armonie inundă tot corpul, te simți bine și te lași dus de vocea mea. Începând din acest moment, gândurile se opresc și asculți doar vocea mea și muzica de fond. Începând din acest moment, mintea se oprește și asculți doar vocea mea și muzica de fond. Te cobori mai profund în subconștient. Acum du-ți atenția asupra capului. Relaxezi pielea capului, relaxezi ceafa, mușchii capului, mușchii feței, relaxezi fruntea, relaxezi ochii, relaxezi sprâncenele, relaxezi spațiul între sprâncene, relaxezi mușchii din jurul ochilor, relaxezi pleoapele. Nu poți deschide ochii, simți că pleoapele sunt lipite. Nu poți deschide ochii. Cu cât încerci mai mult, cu atât reușești mai puțin. Ochii tăi sunt lipiți. Cu cât încerci mai mult, cu atât reușești mai puțin. Nu poți deschide ochii. Renunță. Relaxează-te. Renunță a încerca să-i deschizi. Relaxează-te. Simți cum se relaxează obrajii, se relaxează maxilarul. Maxilarul se relaxează și mai mult. Își dublează relaxarea și își menține această relaxare în fiecare noapte când mergi la culcare. În fiecare noapte, de fiecare dată, când mergi la culcare, maxilarul se relaxează profund și mai profund. Dispar toate tensiunile, gura se deschide puțin, se întredeschide, se relaxează limba, baza limbii, se relaxează cerul gurii, se relaxează gâtul, se relaxează gingiile, maxilarul, încheietura maxilarului este foarte relaxată. Simte cum această încheietură se relaxează și mai mult. Mandibula coboară puțin și buzele se deschid. Buzele se relaxează, simți gâtul cum se relaxează, simți această situație foarte relaxantă, această stare de bine pe care o să o simți în fiecare noapte când mergi la culcare. Acum, în interiorul frunții tale, prin acest ecran închis la culoare, o să vizualizezi numerele pe care îți spun eu și cu fiecare număr dublezi relaxarea ta și triplezi relaxarea mandibulei și a maxilarului. Vizualizezi aceste numere de 3 ori, ca și cum ar fi un ecran de cinematograf. Aceste numere dispar și apar de fiecare dată când le pronunți. Când ajungem la numărul 1, intri în primul nivel de relaxare, primul nivel al subconștientului. Vizualizează acest ecran închis la culoare și în alb vizualizezi numărul 6. 6. 6. Mai profund în subconștient, mai profund în relaxare, mai profund în această pace. 5. 5. 5. Simți cum această stare de bine invadează tot corpul tău, armonizează toate energiile. Acum vizualizezi numărul 4. 4. 4. Mai profund în relaxare, maxilarul își triplează relaxarea cu fiecare număr. Memorezi această stare de relaxare și de fiecare dată când mergi la culcare îți aplici această relaxare. O simți în maxilarul tău. Acum vizualizezi numărul 3. 3. 3.
mai profund. 2, 2, 2, mai profund. 1, 1, 1. Ai ajuns în primul nivel al subconștientului, unde totul este perfect, calmul și pacea este prezent în fiecare celulă a corpului tău, în special în zona maxilarului, care se relaxează și mai mult și menține această relaxare în timpul tot a întregii nopți. Toată noaptea maxilarul menține această stare de relaxare și de fiecare dată când mergi la culcare, această stare de relaxare invadează maxilarul și mandibula ta. Acum vizualizezi în fața ta o scară albă de lemn vopsită în alb, o scară care coboară și cu negru pe fiecare treaptă vezi scris un număr. Îți dai seama că numerele sunt de la 10 până la 1, ceea ce înseamnă că această scară are 10 trepte. Când eu îți spun, te apropii de această scară și o să începem să coborâm. Cu fiecare treaptă pe care cobori, dublezi relaxarea ta. Când ajungi la picioarele scării, ai ajuns în al doilea nivel de subconștient. La picioarele scării este o grădină frumoasă, cu flori în toate culorile, cu o iarbă verde, copaci înfloriți, păsărele, fluturași. Este o grădină edenică. Acum privești numerele acestei scări, te apropii de această scară și observi că în partea dreaptă este o bară de lemn albă și în partea stângă o altă bară de lemn albă. Îți pui mâinile pe această bară, te apropii de numărul 10 și cobori. 9, cobori. 8, cobori mai profund de subconștient, mai profund de relaxare. Maxilarul tău își doblează relaxarea. Cobori. 7, cobori. 6, cobori. 5, cobori. 4, cobori. 3, cobori. 2, cobori. 1, cobori. Ai ajuns în această grădină și ai intrat în al doilea nivel de subconștient. Te simți din ce în ce mai bine, te simți în siguranță, simți că totul este perfect în jurul tău, simți armonie și pace în tot corpul tău. Acum vizualizezi această grădină și observi că în partea dreaptă sunt niște trandafiri albi și simți cum culoarea albă se așează, se așterne pe fața ta și se relaxează și mai mult mușchii feței, se relaxează ochii, se relaxează fruntea, se relaxează obrajii, tâmplele, maxilarul, dinții, nasul, gâtul. Simți cum această culoare albă se așterne pe fața ta și se relaxează profund fiecare celulă, fiecare mușchi, fiecare tensiune dispare din fața ta, din corpul tău. Se relaxează mintea, pleoapele, ochii. Această lumină, această culoare albă luminoasă intră în interiorul capului tău și îți iluminează și îți relaxează mintea.
aparatul vizual, aparatul auditiv. Acum privești în partea stângă a acestei grădini și observi niște lalele de culoare galbenă. Și simți cum culoarea galbenă ți se așează pe piept și pe stomac și pe abdomen și îți relaxează și mai mult pieptul și stomacul și abdomenul. Simți cum această culoare galbenă se așterne asupra ta și îți relaxează fiecare mușchi, fiecare celulă, fiecare parte a corpului tău. Acum privești în partea stângă, mai înainte și observi un liliac înflorit și simți cum culoarea violetă a acestui liliac se așterne pe brațele tale și îți relaxează umerii, brațele, antebrațele, coatele și degetele și mâinile și simți cum această culoare se așterne pe brațele tale și îți relaxează profund fiecare celulă, fiecare mușchi, fiecare centimetru a brațelor tale. Acum privești la picioarele tale iarba verde de o culoare verde foarte intensă. Simți cum această culoare verde se așterne pe picioarele tale. Simți cum această culoare verde se așterne și îți relaxează mușchii picioarelor. Îți relaxează mușchii degetelor de la picioare. Relaxează genunchii, pielea. Fiecare celulă a picioarelor tale se relaxează. Fiecare celulă se relaxează profund și intri într-o stare de relaxare și mai profundă. Cobor mai profund în subconștient. Cobor mai profund în această stare de bine. Intri în al treilea nivel de subconștient și simți cum maxilarul tău este din ce în ce și mai relaxat. Și mai relaxat, memorează această stare de relaxare. Acum vizualizezi în centrul grădinii o bancă albă care te îndeamnă să te așezi, pare foarte comodă. Te îndrepți încet spre această bancă, te așezi și îți dai seama cât este de comod să stai aici, în mijlocul acestei grădini, cât de bine se simte această grădină. Inspiri adânc și simți mireasma acestor flori, simți mirosul plăcut. Inspiri adânc și te umpli de acest miros și acest miros face să te relaxezi și mai mult. Simți căldura ușoară a soarelui care îți încălzește delicat fruntea, ochii, obrajii și îți relaxează și mai mult. Îți încălzește delicat buzele, bărbia, maxilarul și doblează această relaxare. Îți încălzește delicat gâtul și umerii și brațele și face ca și corpul tău să relaxează și mai mult. Îți relaxează și îți încălzește pieptul și abdomenul, picioarele și îți relaxează și mai mult tot corpul. Simți această stare de bine. Ești în siguranță, te simți în siguranță. Acum îți deschizi mintea și lași să pătrundă fiecare mesaj pe care ți-l trimit. Mintea ta se relaxează, se extinde și lași fiecare mesaj să intre în subconștient. Începând din această noapte, mintea ta face toate schimbările necesare pentru a relaxa maxilarul, bărbia și mandibula, pentru a relaxa limba, pentru a elimina bruxismul din viața ta. De fiecare dată când mergi la culcare, mintea relaxează automat maxilarul, încheietura maxilarului, mandibula și fiecare mușchi a corpului tău
Dormi profund, relaxat, fără să scrâșnești dinții, fără să ai tensiuni, fără să faci niciun zgomot. Începând din această noapte, mintea face toate schimbările necesare pentru a elimina acest obicei de a scrâșni dinții. Bruxismul dispare din viața ta începând cu acest moment. De acum înainte, somnul tău este liniștit, fără tensiuni în maxilar, fără tensiuni în mandibulă. Simți cum viața ta se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Calitatea somnului tău se îmbunătățește în fiecare noapte și te trezești dimineața cu energia renovată. Te trezești dimineața fericită. Observi cu fiecare zi ce trece cum se schimbă acest obicei, cum se schimbă fizionomia feței tale, cum acești mușchi care până acum i-ai întărit în fiecare noapte diminuează în mărime și îți elimină această senzație, această formă pătrată a feței tale. Observi cum fața ta schimbă forma cu fiecare săptămână ce trece, deoarece începând din acest moment ai eliminat bruxismul din viața ta, ai eliminat apretarea acestor mușchi, încordarea lor și maxilarul tău rămâne liber în fiecare noapte, relaxat. Începând din această noapte, mintea ta face toate schimbările necesare pentru a elimina scrâșnitul dinților. Relaxează fiecare mușchi care ia parte la acest fenomen. Începând din acest moment, mintea ta face toate schimbările necesare pentru a elimina tensiunea din maxilar, din gât, din ceafă, eliminând în acest fel durerile de cap, durerile de față, durerile musculare. Dinții tăi se refac, dinții tăi își recuperează sănătatea. Începând din acest moment, eliberezi aceste tensiuni. Lasă mintea ta, permite-i să facă toate schimbările necesare pentru a elimina bruxismul din viața ta. Începând din acest moment, dormi relaxat, un somn odihnitor, tihnit, fără tensiuni, fără scrâșnituri, fără stres. Începând din acest moment, viața ta se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Calitatea somnului tău se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Vrei să elimini bruxismul din viața ta. Mintea ta găsește alte forme de a elimina tensiunea. Elimini bruxismul. Începând din acest moment, dai drumul acestor tensiuni, dai drumul acestui stres acumulat în mandibula ta și elimini bruxismul din viața ta. Vrei să-ți îmbunătățești viața, vrei să-ți îmbunătățești și să elimini acest obicei neplăcut, acest obicei dăunător. Tu alegi să-ți îmbunătățești viața. Tu alegi să elimini bruxismul din viața ta. Permiți minții tale să facă toate schimbările necesare pentru a le relaxa din ce în ce mai profund mușchii maxilarului, mușchii gâtului și a mandibulei. Limba și baza limbii se relaxează, dinții se relaxează. Bruxismul este de domeniul trecutului. Tu ai eliminat bruxismul din viața ta. Ai încredere în puterea minții tale și îi permiți să facă schimbările necesare pentru a elimina bruxismul din viața ta. Te simți din ce în ce mai bine, te simți din ce în ce mai fericit, mai fericită, mai relaxată. Dormi profund în fiecare noapte și elimini stresul, anxietatea, orice tensiune din corp. De fiecare dată când mergi la culcare, elimini stresul acumulat în piept, în stomac, în maxilar. Elimini anxietatea,
Elimini tensiunile din corpul tău și te odihnești profund. Dormi profund, relaxat și acest somn odihnitor face ca mintea ta să fie mai creativă, să fie mai inteligentă, mai deșteaptă. Începând din acest moment, mintea ta este din ce în ce mai relaxată și lucrează 100% mai bine decât până acum. Îi permiți minții tale să se relaxeze în timpul nopții, o eliberezi de orice stres, o eliberezi de orice sarcină. Mintea ta relaxează tot corpul tău și se relaxează și ea. Începând din acest moment, viața ta se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Începând din acest moment, expresia feței tale se schimbă și se îmbunătățește. Elimini ridurile, pentru că dormi relaxat. Relaxezi mușchii feței. Elimini această stare, această formă a feței tale pătrățoasă, pentru că elimini bruxismul. Fața ta se transformă într-o formă mai armonioasă, mai frumoasă. Începând din acest moment și fiecare noapte ce mergi la culcare, elimini bruxismul din viața ta, elimini scrâșnitul dinților, apretarea dinților, buzele tale se relaxează, dinții se separă ușor și dormi cu o expresie de beatitudine pe fața ta, cu un zâmbet ușor, ceea ce face să-ți dispară ridurile. Începând din acest moment, viața ta se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Începând din acest moment, simți calm și pace de fiecare dată când mergi la culcare. Începând din acest moment, anxietatea dispare din viața ta, stresul dispare și trăiești relaxat, relaxată. Faci toate lucrurile cu calm și îți dai seama că în acest fel totul se face mult mai bine și mult mai ușor. Curgi cu viața fără să te tensionezi, fără să te stresezi. Începând din acest moment, schimbi felul de a mânca care te face să te tensionezi. Elimini cât mai mult cafeaua din viața ta. Elimini orice fel de băutură și mâncare care te tensionează, care îți tensionează mintea. Începând din acest moment, trăiești relaxat, trăiești relaxată, cu calm și îți dai seama că toate lucrurile se fac mai bine cu calm, cu relaxare. Începând din acest moment, viața ta se îmbunătățește pe zi ce trece din ce în ce mai mult. Relațiile cu ceilalți se îmbunătățesc din ce în ce mai mult. Ești o persoană veselă, pentru că dormi relaxat și te trezești cu o energie pozitivă. Te trezești plină de viață, veselă, bucuros, bucuroasă, fericit, fericită. Dormi relaxat, trăiești relaxat și te bucuri mai mult de viață, fără stres, fără încordare, fără tensiuni mentale și fizice. Corpul tău își îmbunătățește sănătatea și elimină orice boală. Corpul tău are puterea de a se vindeca singur. Trebuie doar să elimini stresul și tu, în acest moment, elimini tot stresul din viața ta. Elimini orice fel de stres și tensiune și corpul tău se vindecă, se însănătoșește, reglează hormonii, reglează orice stare hormonală, orice stare de tensiune, orice energie blocată se elimină din corpul tău. Sănătatea ta este din ce în ce mai bună. Simți bunătățirea sănătății cu fiecare noapte relaxată pe care o dormi. Cu fiecare noapte de somn odihnitor,
Simți o îmbunătățire colosală în sănătatea ta. Viața ta se însănătoșește. Corpul tău se însănătoșește pe zi ce trece. Ești din ce în ce mai bine și mai fericit, mai fericită. Te simți din ce în ce mai plin de energie, mai vital, mai sănătos, mai sănătoasă. Dai drumul controlului, curgi cu viața, ai încredere în viață. Dai drumul controlului. Începând din acest moment, permiți Universului, divinității să ia controlul asupra vieții tale, să te ducă pe drumul fericirii, să te ducă pe drumul împlinirilor. Te relaxezi, dai drumul controlului, ai încredere în viață, te relaxezi, dai drumul controlului, ai încredere în divinitate, ai încredere în divinitatea care este în tine, ai încredere în înțelepciunea ta interioară. În acest moment dai drumul controlului și viața ta se îmbunătățește. Sănătatea ta este perfectă. În acest moment, fiecare organ a corpului tău funcționează perfect, pentru că ai eliminat tensiunile, ai eliminat blocările, ai eliminat toate blocajele interioare. Lași mintea să funcționeze perfect. Lași corpul să funcționeze perfect. În acest moment, viața ta s-a schimbat. Începând din acest moment, viața ta s-a schimbat. Începând din acest moment, începi o nouă viață, relaxată, veselă, bucuroasă. Această viață îți place, meriți această viață, vrei să trăiești o viață așa. Elimini controlul, dai drumul, elimini controlul, dai drumul controlului și te simți în siguranță. Curgi cu viața, plutești în acest univers care are grijă de tine, care te îngrijește, care îți dă tot ce este mai bun. Te simți ușor, te simți ușoară, îți simți corpul plutind, ca un fulg. Simți corpul ușor, plutind ca un fulg. Simți că ești un fulg așezat pe un nor pufos. Simți corpul ca un nor pufos. Tu ești acest nor pufos care plutești. Simți această relaxare în mintea ta, în corpul tău, în maxilarul tău. Mușchii tăi sunt pufoși, ca un nor, blânzi, relaxați. Fiecare parte a corpului tău este blândă, relaxată, ca un nor pufos. Simți această stare în corpul tău, această stare de moleșeală, de relaxare, de binestare, stare de bine, armonie. Acum o să număr de la 1 până la 5. Cu fiecare număr ieși din această stare de hipnoză și continui să dormi profund. 1. Începând din acest moment, mintea ta face toate schimbările, setările necesare pentru a elimina bruxismul din viața ta, din nopțile tale, din somnul tău. Mintea ta face toate schimbările, setările necesare pentru a elimina scrâșnitul dinților. Începând din acest moment, a eliminat, a dispărut acest obicei nesănătos. Maxilarul, mandibula ta este foarte relaxată. De fiecare dată când mergi la culcare, simți automat această stare de relaxare în maxilarul tău. Bruxismul a dispărut pentru totdeauna din viața ta. Gura ta, maxilarul tău se relaxează automat de fiecare dată când mergi la culcare. 2. Sănătatea ta se îmbunătățește pentru că tu ai eliminat stresul din viața ta.
Începând cu acest moment, ai eliminat toate tensiunile corporale și tot stresul din viața ta. Permiți Universului să ia controlul, să te ducă pe drumul cel bun. Permiți înțelepciunii care este în tine să te ducă pe drumul fericirii. Permiți divinității să ia controlul. Dai drumul controlului și te relaxezi. 3. Simți o stare de bine și de fericire în tot corpul tău, această beatitudine, această armonie umple fiecare celulă a corpului tău, te simți foarte bine, simți o stare de euforie, de energie pozitivă care inundă fiecare celulă, te simți vesel, te simți veselă, fericit, fericită. 5. Simți cum corpul tău se trezește, dar continui să dormi. Te simți foarte bine, ai o noapte liniștită, o noapte relaxată, cu o odihnă plăcută. Te trezești dimineața cu o energie vitală renovată, cu o sănătate perfectă. Totul este perfect în interiorul și exteriorul tău. Totul este perfect în mintea ta. Corpul tău este inundat de armonie. Totul funcționează perfect. Fiecare hormon, fiecare organ a corpului tău este perfect. Funcționează perfect. Sănătatea este starea ta actuală. Sănătatea perfectă este starea ta actuală. Ești sănătos 100%. Viața ta se îmbunătățește din ce în ce mai mult pe zi ce trece. Atragi tot ce este mai bun. Totul este perfect. Îți doresc o noapte odihnitoare, un somn plăcut, relaxat, odihnitor, multă pace și tihnă în viața ta. Te îmbrățișez cu drag. Pe curând!